Cel puțin 192 de persoane sunt date dispărute și alte 75 au murit în urma erupției vulcanului Fuego din Guatemala, duminică, iar marți o nouă erupție a propulsat gaze și lavă în partea de sud a vulcanului, scrie BBC. Citește și Valer Dorneanu, ieșire explozivă, replică pentru Klaus Iohannis și explică situația lui Petre Lăzăroiu. Satele din apropiere au fost îngropate în cenușă vulcanică și noroi. Peste 1,7 milioane de persoane au fost afectate de erupția de duminică, iar peste 3.000 de oameni au fost evacuați. Noua erupție de marți a luat pe multă lume prin surprindere după ce vulcanologii declaraseră că erupția de duminică, care a propulsat cenușă la 10 km înălțime, s-a încheiat. Eddie Sanchez, șeful Institutului Național de Seismologie al Guatemalei, declarase că nu va fi nicio erupție în următoarele zile. Avem acum o numărătoare cu nume și orașe în care oamenii au dispărut și avem și un număr 192 de persoane dispărute, a declarat Sergio Cabanas, șeful Agenției pentru Gestionarea Dezastrelor. Numărul celor decedați a fost comunicat de Institutul Național de Medicină Legală pe Twitter. Cabanas a precizat că nu a fost activată nicio alertă de evacuare înainte de erupția de duminică. El a adăugat că localnicii au fost antrenați pentru proceduri de urgență, dar nu au putut implementa măsurile pentru că activitatea vulcanică s-a desfășurat prea rapid.